sui joc foarte simplu. Răzbim o să o punem înapoi. Oi. Dintr-o parte acolo. Dintr-o parte după e mai bine. Ia, bă, că Dacă aici avem animale. Mă două căruri mari. Dacă lucrat nimeni nu vrea să nu vine, nu trebuie să vedem, de la ori trebuie ori. Așa putem cu 4 vași. Asta e locul de mare. Da, dacă e de prietă, nu trebuie.
Poți de la zi. Dar nu ești cai de asta. Da, e cam că la mai. Noi când se făcea la pădure, iniția prin Bisoci stadion, cum ne oprea cu drumul. Hai, uite. Cortar, como dizer. Știi cum e. E când îi dai drumul pe lung mai lung, se șerbântă, face mai multe sărituri, face așa, da. E deși se încălzește mai tare, deși îi pe juca așa mai frumos. Avem așa una sură, foarte frumos, apoi cam așa mănâncă la seamă, la plajă, la drumul. Când vedem acasă, Cum o cheamă? Malina. Malina. Și mai trăiesc, apoi mă sunt sec când vedem. Apoi mergem la joc, cântam, uite așa, apoi ieși din locul și dansam. Și ce avea... Și e soră frumoasă, mare, tot. Eu sori am avut 3. Ele se centralizou.
mai... Aici un băiet, amule, are până aici, cu ăsta rădulie. Nu cupă. Are pe și cliente. Moartă de casă, hai cu multă. Acolo are pe două iară. Hai, dar nimic, că există și băiet. Apă, la ce nu vă dată realul? La întâlțele. Am gândit cu pănici, așa cu... Mata și fără spune floare, Moldova, acolo. Aici vreo 4 ani în sata noastră, primul rând. Căcălară. Mai mare nu. Nu, erau atunci, adică la Uiel, nu te-a dansat. Dar nu aveau măs lung, știi? Nu știu eu cineva. Plecat neagră și nu gâne în calul aici pe rădălit. Vedem să-i se dezolvă în taxe, cred. Și cum e. Și cum e. Și cum e.
înapoi. Dă-te înapoi. Dă-te înapoi. Dă-te înapoi. Dă-te înapoi. Dă-te înapoi.